Salutare toată lumea și bine ați venit la o nouă serie de Minecraft Skywars. Alături de mine este Răzvan și Andrei. Salutare! Și ne-am gândit să începem o serie de Skywars. După cum vedeți, ne-am luat o mapă, un server mai exact. Dacă vreți și voi să vi-l luați, uitați aici. Am revenit oricum. play.let.kk sau cc sau Cum o fi, mă rog, Marius? Da, vom face și de battle sau cum să. Important să nu puneți arontul. Da. Arontul nu trebuie. Bun, haideți să începem. La 3. 1, 2, 3. Cu... Sper că ne-a dat. Nu. Hai să jucăm așa. Sau bine. Bine, vom juca așa. Noi speram să ne dea, dar nu este nimic. Jucăm pe telefoane, după cumva și ne pișoare trecute. Hai pe bună un Mario, că vreau să nu știu dacă mă pare că n-am ținut, dar dacă am ținut. Te-am zis că n-am ținut. Eu n-am mâncat. Ajutați-mă! Eu am prea multă mâncare. Ia uite mă arzi aici, aș fi mâncat. Bă, tu taci, mă, comisule. Și că-ți vomiți, dar nici măcar nu mi-e... Bă, eu vorbeam de tine în real. Chest play, sabie, am avut de sabie de aia. Ce? Gata, să-mi fur armură, hai să ne vedem aici de pe. Am armura bună. Bun. Bă, și mi-a dat același chestii, de ce lume. Chestplay de piele și boots de piele. Suntem Eu am cei chestplay mai- de gold. Cum mă știți pe mine, eu deja mă duc în atac. Gata. Eu sunt în mijloc, fura iteme, după cum mă știți pe mine. Bă, unul full iron, fără papuci. Și eu cu sabie de lemn. Se bate pe unul cu sabie de iron, bă. Bă, tu te începi să mă bați pe mine normal, că mă bați normal. Cum să nu mă bați, mă? Aoleu, a sărit unul. Gata, m-am dat jos. Mam, am avut noroc că eram pe găuri alea care le smuceam. Mă dau play again. Și în 15 secundele, în 10, 9, 8 secundele. Fiți atenți. Eu îi sparg. Contru! Doi, 1, da. Așa avem armură bună în ce. Este, avem armură bună, ce play de iron. Și de piele. Bun, îmi cer scuze că nu prea vorbesc. Andrei vorbește mult pentru că și-ar filmează. El e boss, lăsați-te. N-are chef de nimic. Ce-ați pățit? Răzvan a primit-o. Oh, fuck, eu n-am papuci, nici pantaloni. V-a dat ăia, dau una totală sau cum? M-am baricadat. Nu mi-au dat. Încă. Da, știu că n-am cască. Și eu am de iron. Și eu am de iron. Ce coincidență. Hai să o luăm pe asta. Pe niște... What? Bă, m-a dis! Bă, nu pe mine. Mamă, eu încerc să bat un timp. Bun. Nu, lasă-mă, Răzvan! Bun. Răzvan! Încerc. Răzvan! Bă, nu mai da! Nu sunt eu ăla, nu vezi că n-are numele meu, bă, deșteptul lumii. Bă, eram trend, luptă, ce să mai fac? Îl băteam pe ăla, Bun. Și bun, am revenit. What it? Dă cu spatele. Ce-am revenit, mă? Da, bă, Nebun. dă-i play again, Ce? stai, dă-i cu mine, am dat, dă-i play, mă vezi, nu te văd. Deci nu m-a dat. 5, 3, Am like. O armură bună direct, nu mai dai iron. Chest play de gold. Numai pe aceasta nu prea îți dă chestii bune. Deci dacă vede unul din cei mai populari youtuber gen Andy, Max sau de ăștia, ce mă refer, Era vă Fire. rog, dați-mi cerere pe Facebook, vrea Andrei. Că știți, este foarte popular. Are 6 abonați. Și Andy și ceilalți au vreo 400.000. M-a baricadat unul. N-am 6 abonați pentru că am 6 abonați pentru că filmez de vreme. De vreme, Filmez de bă. astăzi, Marius, și am filmat vreo 16 episoade. Wow. What the fucking shit? Cât m-a aruncat ăla, nici n-am văzut cum a venit. Am fost și o A avut- youtuber la viața mea. Unde ai youtuber de căcalar?
Voi începe și o serie de Minecraft Cum? single player survival. Ce? Haide, Andrei, să dăm un Disconnect for server. 1, 2, 3. Și. Bravo, Andrei. Te văd, mă vezi, nu te văd. Da. Și voi juca cu Răzvan. Run. O secundă. Ne duc unul lângă altul. Mă rog, eu am sabie de iron. Ei, să văd dacă am. Ce iteme ai? Ce să-ți dea mă ție, săracule, că Am tu o ești cască un de sărac. piele. Bun. What the fuck? Ce armură. Uite ce mi-a Sper dat că am în ce joc. jos. Și mie mi-a dat la fel. Eu am și papuci, dacă te interesează. Eu n-am deloc papuci. Am cască de aer. Wow, ce Eu am bun. și eu am de iron. Ei, ce jos. Piatră și mai Ar blocuri și 6 faci. Suntem cei Chiar că am mai multe, tari multe din mâncare. parcare. Nu te văd. Nici eu, mă rog. Ah, tu Zice foarte bine Da, dacă îți uite, pică arc și săgeți. Încearcă să vii spre mine. Am luat ce Super, spray bă. de... Am luat ce spray de iron. Vino spre mine că mă bate unul. Nu pot. Uite-te la mine că tot de la 5 blocuri. Știu. Are hacker. What? Le-a spart cu mâna! Nu cred! Le-a spart cu... Uite, le sparge, zici că e pe creativ! Și nu mi-a niciun damage? What? Andrei, te rog! Vin cât de repede Dă poți. la 5! Dă la 5 blocuri! Te rog! Vin, am venit. Ai fly, mă! Bă, nu mai da! Îți bau! Bun, deci Andrei s-a enervat. Din cauza lui Boa, mai bine nu facem echipă cu el, fac echipă cu ăla că te omoară. Uite, n-am avut ce să-i fac, eu am dat la întâmplare! De-aia senior chiroți. Serios. Întâmplare! Nu te mai enerva tu! Hai, dată play-ori în mine, senior chiroți. Bravo, omoară! Rupe-l, bă! La cu lemnul! E nob, dă-la! Bă, voi sunteți snob. Oh, e o fată, gagiu! Bă, ce căcăciune! Mă dă lângă ăla care te omoră pe tine. Haide. Mi-am dat play, nu? Ce play, vreau ce play. Oh my god, ce la... Bă, fac, Chest am prea play, mult bă. lau, nu pot să deschid ce. Bă, Andrei, așa se pronunță, bă, chest play. Ok, da, disconnect. Eu nu. Și mie, Și te mie la disconnect. fel. Da, nici te omor. Probleme cu Wi-Fi-ul. Bine, oameni, cam asta a fost. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut. Dacă nu v-a plăcut, vă rog frumos să-mi dați like. Ne vedem data viitoare. Pa. Acum Andrei a închis, dar eu nu îl voi închide, că filmam deja aici 7 minute. What? De fapt, încă filmez. Acum. Bă. Noi vom continua. A revenit Merge. Skywars. Stai, Răzvane, dăm toți. Bă! Gata, mie. Stai, nu, dar te rog eu, stai. La 3. Stai, bă. că Răzvane, nu, ia bă. uite-te în spate. Răzvane, ce faci? Stai, bă. Ascultați, Bă, urâtule, pleacă mă de aici, mă, ieși după server. Stai, bă. Stai, bă. Ia vină încoa. Să știi că eu te duc undeva în locuri ascunse. Ia, mă, ia. Ia că dau pe tine. Păcăleacă-te. Eu vă duc în locuri ascunse. Tap to play. La 3. Stai, bă, că pe nu bag. De ce nu merge? Dacă nu te bagă, asta e. Hai, Răzvane, la 3. 1, 2, 3. Mi-a dat? Ba, Gata, merge și mie. Nu mi-a dat, mă. 3, 2, 1 și... Hai, da. Bă, nu eu voi face timp cu Răzvan, Andrei. Voi juca el singur. Nu te văd, Marius. Treaba Mă rog, lui. stai că filmez și eu. Treaba lui. Am cască de iron. Și de piele. N-am ce jos. Poate eu am. Sper că am. Fucking n-am. Salutare, lume și bine, am revenit. Tot Skywars, dar... Ăsta iar filmează. Bineînțeles că E filmez. nebun. Tocmai a încheiat episodul și acum iar filmează. Cred! Mama, a venit una și am dat-o jos. Da, Marius, ar filmez. Ai probleme? Păi. Mă omoară unul, ai grijă, stai că mă omoară. M-am aruncat. Vine unul spre insula mea. Eu sunt, băi! Ah, scuze. Dă-te-i Bun, fața am început, mea. am început. Vezi că iară era să-ți dau una. Yay! Cum i-ai dat mie, nesimțitul dracu episodul trecut. Bun, sunt un nob! Ce-ai făcut? Am căzut.
Mă aruncă în aminte mai bune. Lume, prinde-mă, stai Marze. Răzvane, Bravo, bravo. hai mă și tu, mori. Aruncă-te. Îți câștig eu meciul. 1. Nu, mă, nu, hai mă, Răzvane, mor, mă, nu fi pufi. Că te umfli. Jucați voi. Bine mă, 1, Vreau să câștig meciul. 2, 3. 3. Și să vedem Headshot O'Brien. Nu te văd, nu Bă, văd. nici nu m-a dat cu el, bă. Bă, băiatule, bă. Mă rog, voi juca single. Bă, băiatule, bă. Pentru cei care nu știu single, înseamnă lăsați-vă o familie, găsiți-vă în Netflix și duceți-vă la niște savani. Andrei e nebun. Da, vai. E nebun cu toacă. Ăsta va fi ultimul meci. Am ce spre jos. Oh, bun, haide să vedem mai departe. Bun, mergem mai departe și avem în exclusivitate Marius. Se bate cu unul cu sabie de lemn și Iar el pierde. Deci iar n-am ce jos. Yay! Yay, eu am avut. Nu voi continua cu seria asta. Câteodată voi filma și cu Răzvan și Andrei să lipsească sau și cu Andrei mic și Răzvan să lipsească. Bun, ce nob am fost, bă! Bun. Mi-a mers telefonul singur. Bum, lasă-mă. Îmi pare rău, fanilor. Vă rog frumos să nu dați... nu fanilor, că nu sunteți fanii mei. Eu nu am fani. Îmi pare rău să nu dați butonul de dislike. Dați dislike. Și cam atât cu episodul de astăzi. Eu am Dați fost dislike Marius dacă vreți să și fiți la abonați la canalul meu. Și Hai, la pa. revedere. Pa!